m-am gândit să vorbesc despre unul dintre cei mai cunoscuți eroi de la Marvel, despre Spider-Man. De-a lungul timpului, acestui personaj s-au făcut destul de multe serii animate, unele dintre ele mai bune decât celelalte. Dar, cele mai bune serii care au fost făcute cu acest personaj au fost anulate, lăsând povești în aer și lăsând fanii să-și pună foarte multe întrebări. Voi prezenta în ordine cronologică cele mai bune serii care au fost anulate. Numărul 1. Unlimited Spider-Man. Această serie a avut debutul în anul 1999. În rolul principal îl avem desigur pe Peter Parker, cel trecut de facultate, angajat și erou full-time. Eroul călătorește pe Counter-Earth pentru a salva pe Jameson, fiul lui J. Jonah Jameson. În acest loc, el întâlnește noi inamici, majoritatea fiind animale evoluate genetic. Desigur că își face și noi prieteni. Putem observa că protagonistul folosește un nou costum, unul evoluat față de ceea ce știm noi. Costumul este creat din nanoroboți și are destul de multe funcții care ajută să-și îndeplinească misiunile, cum ar fi ultrasunete împotriva simbioților, mod de camuflare, control la distanță și multe altele. Din păcate, seria are un singur sezon, a 13 episoade. Ultimul episod al seriei ne lasă cu un semn al întrebării, deoarece la finalul luptei, protagonistul și ai săi prieteni sunt atacați de ceea ce au creat simbioții în secret. Din câte se pare, seria a fost anulată în anul 2001 din cauza animeului Pokémon, care a explodat și astfel toată atenția a fost atrasă spre el. Numărul 2. Spider-Man The New Animated Series. Seria a debutat în anul 2003, fiind cunoscută ca Spider-Man 2003 sau ca Spider-Man MTV. În rolul principal îl avem pe studentul Peter Parker. Tânărul locuiește alături de cel mai bun prieten al său, Harry Osborn. Tânărul își trăiește viața de facultate ca oricare altul. Încearcă să facă rost de bani pentru a-și plăti cheltuielile, sau așa pare, pentru că în secret el este un erou singuratic care își dă toată puterea pentru a salva populația orașului New York. Seria ar fi avut un potențial imens, întrucât sunt prezentate niște momente mai dark, putem observa sânge, putem observa anumite ucideri, putem observa anumite lupte mai profunde. Din câte se pare, anumite lucruri nu ne sunt prezentate, cum ar fi unde este mătușa May, cum l-a întâlnit Spider-Man pe Craven și alte personaje și, cel mai important, cum a murit tatăl lui Harry. Numărul 3. Spectacular Spider-Man. Primul episod a apărut în anul 2008. Seria îl pune în lumină pe adolescentul Peter Parker, cel care locuiește alături de mătușa May. Seria prezintă detaliat modul în care tânărul își trăiește viața, sau mai bine zis, cele două vieți. Cea de adolescent, plină de probleme materiale și emoționale, dar și cea de erou, cea plină de probleme de conștiință. Seria are 2 sezoane, foarte bine realizate, atât ca grafică, cât și ca poveste. Ultimul episod al seriei ne lasă cu un semn al întrebării. Tânărul Parker are probleme cu relațiile, neștiind pe cine să aleagă. Iar eroul Spider-Man trăiește cu gândul că l-a omorât pe domnul Osborn și cu lupta interioară dacă ceea ce face el este bine sau e rău. Dar, în ultima secvență a episodului putem observa cum domnul Osborn călătorește cu avionul. Toți fanii au așteptat un al 3-lea sezon, dar din păcate nu-l avem nici în prezent. Sper că o să găsiți acest videoclip interesant și dacă aveți alte întrebări legate de universul DC sau universul Marvel, dar și despre animeuri, puteți lăsa oricând un comentariu și noi vom dezbate subiectul pe care voi l-ați dat.